Bună dimineața, Ceahlău, și bună dimineața, România! Astăzi suntem aici cu Rage Gaming XXXHD. Bine, glumesc, nu suntem cu el, nu suntem cu nimeni. Aici Gaura Neagră și bun venit la un nou episod de Skywars. Bun, acum. Bun. Deci te rog să fie ceva în chesturi. Mersi. Că muream acelea pe loc. Bun. Încă un episod de Skywars. O să vedem. Vai. Plus că mai am și acel kit. Tank kit. Vai, super bune. Îmi dă un chestplate de diamant, dar nu sunt pantaloni. Mâncați aia. Și acum așteptăm. Sau hai, nu prea în mijloc, mergem la tipa asta. Tipa asta, ca să fie mai energic. Hai, are diamante, mult mai mult diamante. Fuck you. Slash hub. Vai, parcă acum e mai greu Skywars. Și așa era foarte greu. Și am mai adăugat asta să fie foarte greu. Hai, dăm asta. Ia ne. Slash hub. Cum a ajuns la bartender? Cum ai ajuns la bartender? Bartender! L-ai primit? Bartender. Nu mai plec de pe mapa mea. Eu era foarte bune itemele. Nu mai plec de pe insula mea. Cât timp nu vine unul pe la mine. Că am eu o strategie. Mânecă. Am de mâncare. Dar n-am pantaloni. Mâncați aia. Stai, dar. Un pic. Asta. Am 200 de diamond. Tot e bun. Decât nimic. Bun, acum ne ascundem acelea.
Bun. Blocuri. Hai, dăm asta. Mă pregătesc cu săbiuța mea. De diamante. Astea mor. Mai sunt 3. Nu! Te rog! Arăți-vă amândoi. Chit. Aia mai rămas. Pipa aia! E frică. Hai, nu vă să... Nu vine la mine. Vai. Sunt cam stacat. Hub. Cum a cheamă fata aia? Că vreau să-i dau hub. Dar cred că nu se poate. Hai. Hai. Vii. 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 Aparent nu vine. Dă o masă în cur. Da, vă plictisiți acelea? Eu mă plictisesc. Calma-te, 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 că-i dăm cu săbiuța. Guys, tot cheamă. Full diamond! Du-te, dracu. Selena o chema.
Vai! Sper că v-a plăcut aventura. Nu uitați să dați un like, share, subscribe și sper că ne vedem data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!